și bine v-am să v-am episodul ăsta de jucăm eu pro. Biep. Ce faci, bă? A venit prostul fața mea. Ma. La baterie, ce și pe asta e destul. Ce văd? Nu vedeam. Oh! Nu, eu am, mama, am 42 baterii. Și am stat de azi în continuu. Da. Da, și eu chiar. Da, mă, da, am mai făcut și temele, am și dormit. Am uitat puțin la legenda lui Hercule. E fără. Te-ai trecut? Acum o fac. Mă, uite acum. Bă, a început să devină cam greu. Ce șaringa n-avea el? Nu știu. Avea pe la galben și ăla negru. Cu soarele și nu ceva de ce. Da, le știu. Da. Care încearcă să păstrează în secret acel șal. Nu este de la un spirit. Ia zice, ce zice? Ce zice? Că ai puțin din 98 de secunde. Ce, mă? Da, 98 de secunde. 98 de minute. Hai că minute. 98 de secunde ți-a luat. Ca să-l faci doar. Și ție că ți-a... Mă, cu Silver 3 și 4 se joacă. 0. Fac de notă pe 2. De ce ești prea nou? În sfârșit eu... Da, mă, în sfârșit eu... Ați găsit 4. Da, mă, bravo ție. Da, iar. Doamne, vine să mor câteodată. Mai treci tu. Mai treci, am zis. O câștigă și de data asta. Vezi tu. Fă. Hai, sar în continuu, ce are? În sfârșit. Și încă... Drămirut! Ești avut de ce? M-am învârtit. Bravo. Te-ai învârtit ca prostul, măr. Te-ai învârtit ca oaia, calci. Bă, mai știu când tata zicea... Fierbe ciocul moale. Că vreau știți. Vreau știi? Bă, există una amintire de mine, amintesc, dar nu știu eu azi, mă știi? Că rusea bătrânul, când era bătrân ea. Ce frumos! Rip creier. Adică rip creier, adică e prost. Dă minut și 3 minute. Ce prost! 1 minut și 3. Și mie mi s-a întâmplat? Ți-a luat mai mult? 9 secunde și 665 de secunde. Tu ești handicapat? Cred. Sau... Eu cred că câștig mai repede. Scăpăm numai și eu cred handicapatul. Nu mai cred. Da, cred că și eu tot într-un minut o să-l fac. Da, tot într-un minut o să-l fac. Da, cred că mie o să-mi iau mai mult decât 1 minut și 9 secunde. Le-am fost și 9. Da, și o... Black Jet. Mamă, dar cum au venit? Mamă! Nu te cred. Da, tu erai înainte.
rețul ăla. Ce ret. Bă, de ce uite la Butterfly? M-am mutat. Ai uitat. Și am spus. A fost frumos. Chiar este, chiar frumos. Păi tu de ce nu faci de videoclip ca să le demonstrezi că ai hack? Și eu n-am. Și joc foarte bine. E drept. Nu vezi că eu am toate metodele. Am global silver. Ma. Am stat global diamond, atunci o să fiu maximum. Da, nu, eu cred că... Stil. Ha! Da, păi am avut ăla, level-ul ăla cu mulețul și eu am fost prost, mi l-am șters. Eu joc pe altceva. Nu, mă, hai bio-pro. A, alt nivel. Eu să ți le recomand pe primul, că ăla e cel mai... A, ăla? Lol. Cum se numește? Ia-te, David! Da, din asta. Mi iau emeraldul. Așa o să zic. Am părăsit, că să nu știu ce trebuie. Ce e prea bună? Am spawnul cu silver 2 ca mine. Adică vol 2. Ia-ți, David. Ăsta mi se pare cel mai bun care l-am avut. Pe la emeraldul, parcă... Dar Butterfly-ul face mișcări mai tare. Hai, scrie 2-3-3-3. Nu, dai 3. Lol, ce faci? Mamă, ce blăgget. Știi cum e ceva? Logic. La babala, pala. Mamă, să mor. Că este unul cu Z și are la fel ca tine. Știu. Tu ai făcut? Mamă, eu aș vrea să am ăsta. Eu am avut omulețul. Da, am avut Da. Am avut Mamă, ce are unul. Are din ăla așa. dragon. Are ceva toxic la spate, la pelerină. L-am văzut. Așa a băgat efect din ăla. Ca vrei să-ți arăt ceva? Tare. Ia uite-mă cum arată acesta. Ia uite, mă, băi, ce face... Și eu am făcut gol 3. Ia uite, ce faci, David? Luca, ia uite o șmecheră. Te-am luat din spate. Uite. Ce ai făcut, David? Cum te-am luat? Mamă, ce-mi face handicapat. Haide, da! Frare! Adică, oare, reclamă. Hai, ce reclamă mi-a băgat și mie. Te-am văzut? Mamă, ce te duci. Ce frumos te-am văzut din urmă. Mamă. M-ai luat din urmă. De văd cum stai. Am văzut unul cu silver 3. Eu te-am avut și unul cu omul ăla. Care l-am avut și... Ia uite-l, mă, unul cu steluțe. Zel am văzut. Mama, am văzut unul cu steluțe, care eu puteam să-mi iau steluțe și eu că eram prost, nu am știut când eram așa mai slab. O să-mi iau și eu. Mamă, este unul așa, care zboară așa, ce... Mai bun, Eu zbură. Polat, salamandr. Bă, David, Ai câștigat înainte, da? What? M-a zburat în... În 4 Pro ai câștigat, zice. Normal, dacă sunt bio-pro. Și eu înainte, da? Ce șmecherii fac, sar peste alea. De-aia trec toată lumea. Mamă, m-a băgat pe Ai mult. câștigat, zi. Și Luca. Mamă! Ce reclamă! Mamă, Cum te iau din urmă? bă! Da, știi. Vorbește castravete. Ah! Ah, Uitați să-mi dați foaie verde castravete, am tras proștii prin pe... Vezi că eu am ieșit, da. Global. pipărie. Ia te dau ce șmecherie. Ia te David, am făcut o șmecherie. Da, și eu am sărit de la aia peste aia. Și eu. Aia e șmecherie, super. Hai că și am câștigat. Am sărit peste...
Și mie mi s-a întâmplat. Cium! Ce? Acolo, în fața ușii. La ușă, la linie, acolo. La ieșire din casă? Gen acolo, la noi. Da. Mi s-a dus după. Și-am pierdut. Zice Aici? că a murit, da. Ai văzut? Păi nu știu cum că știa. Și pe unde nu știu cum știe. M4 Pro. Aoleu! Că mi-a tot aceeași reclamă. Doamne, verească, maică, Doamne. Cred că până acum am și 2 din alea, cutii box. Da, cred că am 0. Mama, minimum 2 și tu. Bă, dar tu de ce le faci așa de greu? Ce? Tu de ce le faci așa de greu? Nu întreb pe nimic. E slab. Bă, n-a zis mami nimic să... Bă. Ce zice că ai câștigat și tu? Cred că oprește. Ce mai de capul. Am sărit așa. E bine. Spus tu mea să-i mai. Am câștigat. Bravo, bravo. Încă te chinuiești. Acum, păi dacă mor în prostiile astea. Și atâta câți bani am făcut. Nu știu cu ce era. Optime sau 7. Da, mă, am văzut unul cu silver 1. Și eu cu silver 3. Ce am văzut? Aoleu, publicitățile lumii. Eu tot. Păi dacă nu am publicitate. Af. Tata peste ăla. E cel mai prost joc. Și pe mine. Mai bine opresc internetul și Și nu mai joci cu nimeni? cu tine ce să fac să fac cac? Da, facem concurs. Să și? Mă, dar de ce mă dă jos așa? Mama, am sărit cu silver 4. Silvăriu? Silver 4. Silvăriu? Iu! Hadi! Z, a câștigat. Zeus. Le-ai auzit? Da, am auzit-o și pe a treia, care a fost puțin mai încet. Ce urechi false. Ce faci, Davide? Ce faci? Bine. Hai că mi-a luat mie. Hop, hop, am început înainte ta. E logic că tu ai câștigat primul. Bă, cum ești nebun? A zis că am câștigat, nu? Ce? A zis că am câștigat, nu? Da, da, eu înainte ta. Exit. Mă, ce în spam, că nu m-am uitat unde eram. Ai pierdut. Dar logic. Ia zi și ea. În 19 secunde. Îți vine să crezi. Oh, și eu am pierdut într-o secundă. Și ca pro îl cheamă pe unul. Pro. Exit. Cred că mi-e scorul. Black Zetsu! Nu! Am căzut peste ăla! Nu! Am căzut peste ăla. Tot eu am început înainte. Ia că uite asta cum combin supereroi. Am început cam prost.
Silver 2, așa și chiar tot că am mea la Silver 2, dacă mă trec pe lângă naibii, înseamnă că o să mor. Mă, să știți, după nivelul ăsta, care o să-l trec, Da. o să închid videoclipul și o să încep un Luxeț. Pa, pa, nu uitați să apăsați pe hashtag și subscribe.